trăit până la viața. Da, sărmânisca. Bă, păi așa fac eu intro-urile mai cringe, așa de amuzament. Mie îmi place să fac. Azi este 4 QI. Eu vreau să pun Sammy Base. Nu. Ce mă? Stai, ce banană? Ce banană? Ce banană? Da, care? Aia de jos sau aia din joc? Tot aia de jos e. Aici, cu baza ilegalități. Știu. E așa mirealul pe joc. Scrie ca gender. Ce banană. Da, chiar. Mi s-a făcut ecranul negru. M-a băgat pe alt joc. Bă, nu l-am înjurat, dar mie chiar îmi pare rău de Zender. Nu mai am nimic la bază. Nu mai am nimic în bază. Toată libertate. 14. Mi-am pus liber de 14. Adică ultimul. Oricum știi că liber de 14 e cel mai bun din joc. Bine, 15 s-a băgat. A, 14. Set money. Eu aproape. Da, vrei să încercăm să-l facem? Hai, da. Trebuie să facem rost de tralalelo, tralala. Dar eu mi dau ribăr că eu am un T. Bă, lasă-mă. Bă, nu te supăra, nu te supăra. Nu fi panicat, nu fi panicat. Nu fi panicat, nu fi panicat. Nu fi panicat. Nu înțeleg. Bine, acum chiar ta. Intră pe tu, pe mine. Sunt pe server. Și asta scrie când am intrat. Rămâs pe server public din greșeală. Dar asta e. Eu aștept să vină chestii de cachi. Cachi am. Cum ar fi să vorbesc ca Sami să zică sar mâna, dar e urât! Păi partea a fost în vizită, nu mai știi că a fost doar în vizită.
Aoleo, de proastă ești. La mine e numai comune. Da. Svinina Bombardino. Uită-te. Pipi Kiwi. Tim Cheese. Svinina Bombardino. Svinina Bombardino. Blueberrini Octopusini. Blueberrini Octopusini. Blueberrini Octopusini. Trick track. N-am slip în rând abia. Blueberrini Octopusini. Unde n-alba este? Blueberrini Octopusini. Blueberrini Octopusini. Asta e, dăm și tu. Blueberrini Octopusini. Da, bă, a făcut mai animat. Îți arăt de erodul meu preferat, dar o să râzi. Bă, dar joacă-te pe contul ăla care ai board. Râzi. Îți arăt de erodul meu preferat. Mutați-mă, bă. Tu te-ai sparge de plâns, că nu știi, că ăla-i cel mai bun din joc, dacă nu știai. Boneca în balabu. Ai să ți-l fure pe boneca și chiar ți l-a furat, bă. Nu ți l-am futat. Ballerina cappuccina. Eu nu l-am futat. Bă, eu mă duc leta să nu mai mi tot de ăsta, da. Dacă-i furai, îți dădeam eu slap, știi, să mă văd. Talpa di ferro. Stai că ți-l fur eu. A fost cea mai bună secretă din joc! Nu cred! Nu cea mai bună secretă din joc! Am furat-o! Aia chiar e cea mai bună secretă din joc. 3, 2, 1, caca. Nu întreba. Nubini Pizzanini. Da, nu mai crezi în prostii. Stai puțin că știu eu o comandă, dar nu cred că merge. Cum era să se spune? Gangster Futera. Da, ce? Bă, dar uite cum termin. Are boală. Ia stai că îl duc la căcatul lui din cur. Care căcat în cur? L-a băgat la pușcăria de brain rod. Și eu! Dați fetițo că ești prea urățică.
Felicitări spre urite. Cine? Cine e cel mai frumos? Cine e cel mai frumos? Zi-mi. Te rog, te rog, te rog. Lasă-l. Oh. I'm running so work. No. Ai glum. Asta se cleară. Ce spune dacă nu fie nicio. Burbaloni luliloli. Burbaloni lulilolila. Ballerina cappuccina. Escă Costina. Lendo. Pentru prima dată văd o bază gold. Nu, eu plâng, vreau și eu. Vreau și o bază gold. Vreau și eu. Relu, prima mea amica. Burbaloni luliloli. Burbaloni luliloli. Jika kamu suka video, hai bye.